Bună ziua, domnule președinte, Tudor Curtifan, Defense România, DCNews. În contextul candidaturii dumneavoastră oficiale la Secretariatul General al NATO, au apărut informații în presa internațională cu privire la o listă scurtă pe care vă aflați și dumneavoastră cu posibilă înlocuirea doamnei Ursula von der Leyen la candidatura președinției Comisiei Europene. Aș vrea să vă întreb dacă în spatele ușilor închise există state care vă susțin candidatura la Secretariatul General al NATO și dacă e un plan B această posibilă candidatură la Comisia Europeană. Mulțumesc. Despre susținerea în spatele ușilor închise, vă dați seama că asta înseamnă că în limbaj diplomatic nu se vorbește în public și atunci cred că înțelegeți foarte bine că nu voi divulga aceste poziții, iar în ce privește cealaltă chestiune, vă referiți la un material de tip analiză făcut fără să fim consultați și dacă vi se pare că arăt bine în material, mă bucur, dacă nu, nu.